total diferite. O repriză a întâia dominată clar de echipa noastră, de echipa Steaua, în care se vede că tinerețea echipei din Arad își spune cuvântul, dar în același timp aș vrea să apreciez dorința lor de joc și fair play-ul care a dominat pe tot parcursul jocului. În mod deosebit aș vrea să remarc faptul că în a doua repriză am introdus mulți jucători de rezervă, acolo unde noi avem o problemă în momentul de față. Sper să prindă experiența necesară ca să ne batem în continuare la vârful piramidei. În mod normal ar trebui să se facă o strategie foarte clară de către Federația Română de rugby și în contextul în care cele două care vin din spate și doresc să intre în primele 8 sunt de nivelul Aradului sau de nivelul echipelor de 7-8, atunci ar trebui să se facă schimbările, dar în contextul ăsta eu cred că Aradul merită să rămână în continuare și nu disper, cred că îi mai trebuie un pic de timp Ovidiu să facă ceea ce a început să facă. E un proiect nou, i-au plecat foarte mulți jucători și se vede clar acest aspect. Care este obiectivul Stelei în acest campionat? Totdeauna la Steaua nu există decât un singur obiectiv, numai că de 4 ani de zile nu reușim să finalizăm. Meritoriu este că rămânem în luptă pentru titlu până în finală. Am fost în luptă și pentru Cupa României. Avem un lot valoric destul de bun, dar mai trebuie să mai facem câteva achiziții ca să putem permite să ne gândim la titlul nostru. Ca fost internațional, îmi spuneți, vă rog, ce părere aveți de actuala echipa României și ce șansă avem la Cupa Mondială? Măcar o victorie? Nu aș vrea să consider eu jocul echipei României, dar aș aprecia faptul că în ultimul timp, cel puțin, s-a demonstrat o poftă de joc deosebită. Contextul în care vom juca, grupa pe care am prins-o, nu ne avantajează absolut deloc. Singura victorie pe care mă gândesc că am putea să o facem este cea din meciul cu Georgia și să facem un meci bun cu Scoția. În rest, soarta noastră e pecetluită cu Argentina și cu Anglia.